Povelit! Povelite! Dumnezeiescul har, cel ce totdeauna pe cele neputincioase le vindecă și pe cele cu lipsă le împlinește, rânduiește pe acucernicul ipodiacon, Mihail în diacon, să ne rugăm doar pentru acesta, ca să vină peste el harul întru tot Sfântului Duh. Doamne Dumnezeul nostru, Cel ce cu a Ta, mai înainte știința, ai trimis darul Sfântului Tău Duh peste cei ce s-au rânduit de puterea Ta cea neurmată a fi liturghizitor și a sluji prea curatul Tale taine. Însuși stăpânești pe acesta care bine ai voit a se rândui prin mine în slujirea diaconiei, păzește-L în toată sfințenia, având taina credinței în cuget curat. Pe care l-ai dat lui Ștefan, întâiul tău mucenic, pe care l-ai și chemat cel din tâi la lucrarea diaconiei și învredicește pe dânsul după a ta bună plăcere, ai curumisit treapta cea dăruită lui de a ta bunătate, pentru că cei ce bine slujesc, bună cinstire și agonisesc și arată pe dânsul de săvârșit slujitor al tău, că ta este împărăția și puterea și slava a Tatălui și a Fiului și a Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Dumnezeule, Mântuitorul nostru, și la ce bun este căciosul Tău, care ai dat la tot părtăi legea diaconiei și pe întâi mucenic Ștefan, l-ai arătat a fi unul dintre ei și pe dânsul întâi la
chemat, m-am venit slujba diaconiei. Precum este scris în Sfânta ta Evanghelie, cel ce voiești să fie întâi între voi, să fie vouă slugă. Tu, stăpâne al tuturor, și pe robul tău acesta, diaconul Mihail, pe care l-ai împredicit a intra în slujba diaconiei, umple-l de toată credința, dragostea, puterea și sfințenia, prevenirea Sfântului și de viață Făcătorului tău Domn asupra lui. Căci nu prin punerea mâinilor mele peste dânsul, ci prin trimiterea îndurărilor tale celor multe se va da celor vrednici ai tăi harul, pentru ca și acesta, în afară de orice păcat, să se învățeze ție curat în ziua aceea înfricoșătoare a judecății tale și să primească nemincinoasa răsplată a făgăduinței tale, că Tu ești Dumnezeul nostru și ție slavă înălțăm Tatălui și Fiului și Sfântului Duh, acum și pururea și în vecii vecilor. Amin. Vrednic este.